Salut cu Andreea și astăzi vom reacționa la pozele mele de pe Instagram. Ok, uba. Ok. Pe ce cont sunt? Am mai multe conturi. Gabriel, așa. Evident. Scuzați-mă, pentru ce se aude. Am luat un șervețel, da. Vino cu... Oh, Doamne. Ai, mă! Ok. Și acesta e contul meu. fp.linii. Stați cu mesajele alea. Cocol. Și asta are 2 aprecieri. Eu am câte? 206. Vă mulțumesc tuturor celor care mă urmăresc. Cei care mi-au dat follow. Habar, iar vecinii ăștia nesuferiți. Of, Doamne. Așa. Deci, asta aici scrie draga noastră Cristi. Nu, uite, știți ce? Reacționăm la pozele lui Carol. Dacă nu știți, vă dau acum. Haideți să căutăm. Carolica 21 sau Carol Vasile. Îl cheamă Carol Vitegadal. Ok. Deci, așa. Aici. Asta postată pe 9 martie și are Cocolix și încă 8 oameni. Asta Cocolix și încă 3. Nu-s Cocolix ce adevăr, sunt Cocolix cei falși. Bogdan Olivian Hucec și încă 5. Uite un curcubeu și am postat asta. Ok, Bogdan Olivian. Stați, v-am citit descrierea. 3. Stai, cât de 3? Ok, bun. Aici mirare. Un emoji cu mirare. Doamne ferește, ce e asta? Ce nu-i apreciat oare? Andreea Bostanica 1, 2, tot eu sunt. Și Caro și-a apreciat. Doamne. Stați, Caro. Am ieșit din greșeală din cont. Ok, am rămas la asta. Asta e în parc. Bogă, încă 3. 3 aprecieri. Așa. Păi asta nu știu. S-a dus în parc. Asta mi-a zis că e prietenul lui. Broască. Asta e broască. Nu e broască. Emoji. Mamă, cum face emoji? Bă, l-ai pus ăsta la început și la sfârșit. E pus șurec, mă. Ai pus poza asta de 2 ori. Ce? Ce e asta? Un trandafir cu o bană? Nu. Doamne. Cana este magică. Cred că a vrut să scrie magică. Cum să fie magică, Doamne? Bă, poza asta mi-a furat-o. Eu am făcut asta. PC. Dă-te-mi pisici. Ce nume are pisica mea? Eu am zis... stați, să vedem aici la come. Deci,
Ghiciți ce nume are pisica mea? Elsulica, nu, Elsa. Deci, am scris așa. Ai, Elsulica. Așa am zis el la școală. Și Carol zice, nu, Elsa. Huțuleac, da. Yes, Elsa. Bă, și asta, Bogdan Olivian Huțăc a copiat de la mine. Elsa, să-ți fie rușine. Nu știu ce asta. Zâmbește super urât fata aia, prima. Un mini-on. Stai ce scrie acolo. Nimic nu scrie. Și așa. Așa, aici. Da, stop cu mesajele! Așa, aici un minion, așa. Ăsta nu e un diamant, e gheață. Poza mea nouă. Zici că ești un... Nu vreau să zic cuvântul. Un prost, așa zici că ești, bă, și nici Doamne ferește. I-am dat aici un dislike și Carol a dat un like și a trimis ceva, acum o să trimit ceva nervos, da? Și o să scrive ești urât, dar mai dată. Asta e cu ceva de la Batman, un liliac, aici din nou emoji-uri. Drift cu mașini le pună. Ce le pună? Ce le pună? Nebună? Havana. O să scriu aici. Ce le pună? Ok, următoarea. Asta e. Da, stop cu mesajele! Stați, asta n-am. E cu limbă. Ok. E așa. Ai pus poza asta încă o dată? Doamne. Bă, poza asta a copiat-o, mă. Era pisia mea. Asta e căciulaiul lui. Te-am văzut cu ea. Eu am scris asta. Ok. Asta. Eu am scris ok, da? Ok. Zăpadă. Duo. Deci, Carolica 21 a scris Carol. Atât. Asta era prima poză. O să le scriu aici. Fetelor. Nu mai... Scuzați-mă. Fete... Scrieți. Știu, n-am scris corect. Fetloinu. Fetloir, nu. Fetloir, nu mai scrieți. Fetelor! Doamne, sper că nu mă bate la cap. Gata, nu vă mai scrieți. Scrieți, nu scrueți. Scrieți. Fac video aici. Și mesajele apar în video. Mesajele apar. Așa, continuăm. Nu stați aici. Nu vreau niciun mesaj, nu. Bine, stop! Oprește mesajul,
Gata, totul e bine, doar mesajele. Gata! Nu mai pot! Și aici. Gata! Ok, și cam atât cu acest videoclip. Pa, pa! Stați. Pa, pa!